Doamnelor și domnilor, începe acum comentariul zilei. Alături de mine în studioul știrilor se află, ca de obicei, jurnalistul Sorin Avram. Bine revenit, Sorin! Bună, Cătălina, bine v-am regăsit! Un sucevean este director general la Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale, Mihai Liviu Moraru, din Vatra Dornei. Da, am văzut că are un CV impresionant, dar nu știu cum se face, că sunt familii în România care sunt predispuse, predestinate să lucreze la stat. Știi că mai erau funcții importante. Profesori care copiilor tot medici. Deci aici, el e funcționar public copiilor tot. E băiatul fostului primar de la Vatra Dornei. Nu știu cum, azi discutam cu cineva, nu știu cum sunt unele familii ori foarte deștepte, ori foarte pregătite, ori foarte norocoase, cum n-ai aibă și tăticul și băiețelul tău la stat. Dar nu pe funcții din alea. Ascuns într-un birou. Tăticul nu-i magaziner. Știi că au mai fost din astea povești de succes. Tatăl meu a fost magaziner la Palatul Administrativ, dar eu am învățat pe brânci și după amiaza mergeam și cu vaca și citeam și am fost un copil cu minte și iată mă că acum sunt ministru sau nu știu, funcții din astea. Nu, doamne, și tăticul și copilul, toți sunt. Astea sunt neamuri alese. Adică, pe cuvânt, fost primar de Vatra Dornei, a fost și director la compania minieră. Deci nu se poate. Minieră. Când a intrat în sistemul acesta, ori ești primar, ori deputat, ori deci ceva ești, eu cred că sunt oameni însemnați. De sunt, bine. De bine, ei. Da, ei sunt însemnați și că aceste funcții din statul român de conducere, de coordonare și așa, ele sunt pentru câteva familii, ca să nu le spun clanuri. Sincer, acum, da, nu știu, Cătălina, trebuie da. Să da, ne gândim că domnul Moraru junior e foarte bine pregătit să-și deci ocupe funcția. Deci eu nu despre asta discut, fost... dar nu știu cum naiba sunt familii alese, eu asta spun. Adică de ce sunt familii care n-au pe nimeni la asta, toți lucrează la privat, se trăsc de pe o zi pe alta. Și asta sau cred nu. Că e din generație în generație. Așa de la privat, adică nu din ăștia care au firme milionari în euro, așa să-și ducă existența. Dar sunt unele familii, nu știu cum sunt alese, cine le alege. Asta mă interesează. De la Dumnezeu, ele sunt însemnate din aștia. Să ne uităm, poate au niște steluțe pe frunte, undeva, pe cot, undeva sunt familii însemnate, nu se poate. Și la propriu și la mai figurat. Mai putem da niște exemple? Are sens să ne prindem noaptea? Dar sunt familii prin primărie, prin administrație, familii și famă, la primăria Suceava acolo. Acolo, când ai strigat mama, ies, așa, sau socru, sau cuscu, ies toți la geam. Dar felicitări acestei familii Moraru din Vatra Dornei, ferice de ei. Uite că tatăl a avut ocazia să crească și să educe un fiu care a confirmat. Bine educat. Da, păi asta înseamnă educație de acasă. Eu dacă n-am avut tată să fie șef la stat, așa, m-a trebuit singur de mic să mă strecor și eu prin viață. Nu-mi pare rău, nu zic asta. Dar nu știu cum ajung, deci, repet, asta pe mine mă bulversează. Familiile astea, familia Bun, acum Moraru. Eu o să te întreb, tu ce poți să eviți răspunsul. Ce a făcut domnul Mihai Liviu Moraru din 2014 ca director al Oficiului Județean pentru Finanțarea Investițiilor Rurale Suceava, dacă eu n-am auzit până acum, nici de bine, nici de rău, Cătălina, o să fie bine. O fi fost în anii sălbatici sau sabatici din ăsta. O fi fost undeva, a făcut el ceva, dar CV-ul sună bine. Deci în România... Totuși, 6 ani la fruntea unei instituții, nu vreau să dau exemple, dar cunosc cineva foarte, foarte, foarte apropiat mie, cu un CV, s-a dus undeva. Și CV-ul era pe o pagină. Așa. Dar CV-ul consistent, adică important, vreau să spun. Și persoana care l-a luat, zice, dar numai o pagină? Nu, deci, la stat trebuie să ai... CV din ala de 10 pagini în care toate lucrurile ai scris la revista școlii, pe la nu știu care revistă de pescuit, panificații, nu? La noi foarte mulți, diplome, așa, masterat, diplomat, nu știu ce, mai sunt acum inventate tot felul, cursuri din astea, pe la nu știu, academia din copac, știi, asta și dacă ai din astea, foarte multe, la stat ești asigurat. Deci la stat când mergi, nu te întreabă, adică stai de vorbă normal cu cineva, bine, nici nu prea are cine să te intervieveze. Stai cu cineva normal, doamne, dar ce știi să faci? Păi eu știu, nu, hai arată-mi, pac, pac, așa, hai să vorbim. Nu, aici ai venit cu dosarul, jap, l-ai pus acolo, dacă toate așa. Și în ordinea în care trebuie, Sorin, pentru că poți fi descalificat dacă plus, ai pus... Și te întreabă că am filmul acela BD, nu știu cum se mai numește, că a fost seria de BD.
când a întrebat-o pe o fată care nu avea talent absolut deloc în fața comisiei, așa... Ce te recomandă? Cine vă recomandă? Și a familia. Așa, și întrebare, cine te recomandă? Familia. Din ce familie ești? Moraru. O, familie de Morari, aveți bani acasă? Meu. Nu, familia Moraru, primar, șef la Uraniu. Acum, deci nu-l cunosc pe om, CV-ul arată bine, poate este competent, poate fără el se bloca acest sistem al AFIR-ului, AFIR sau... AFIR-ul e o instituție foarte importantă. E o instituție foarte importantă. E bine că e din județul nostru, decât să fie un morar din altă parte să ajute sălajul. Sau un Edoare, așa, hai, poate la noi în județ să ajute oamenii care se ocupă de agricultură să fie într-un ceas bun și să luăm exemplu de la familia Moraru, că veni vorba, și alte familii din județul Suceava însemnate. Problema e că astea se duc din generație în generație, adică eu stare curios șirul semnelor. Când au fost însemnați prima oară? Care generație a fost însemnată prima oară? Și vor, când se rupe, adică merge la infinit, adică alte familii care până acum n-au fost însemnate nu au nicio șansă să fie însemnate pentru a ajunge și ele în funcție de conducere. Selectul club al familiilor însemnate. Angajații de la serviciul de ambulanță au protestat, a fost și în Suceava, a fost în întreaga țară, e o acțiune a sindicatului care solicită majorarea salariilor, evident, și scăderea vârstei de pensionare pentru cei care se ocupă direct de acordarea primului ajutor la urgențe. Bun, acum cu vârsta de pensionare, eu zic că da, pentru că nu e normal, am văzut că la 5-7 se reducă, nu? Adică au ieșit niște tinerei din poliție, tinerei, unii dintre ei nici n-apucaseră să se căsătorească pentru prima oară, nu că n-ar fi vrut, n-au, sau au repede, zice, eu mai copilăresc. Știi, până la 45 de ani. Până la 42 de ani, 43. Că, și deodată când se căsătorească, zice, mă, dar eu sunt pensionar deja. Nu, măi. Oh, ce rost are. Bă, ar trebui să fiu bun. De acum călătoresc, nu mai căsătoresc. Merg în an sălbatici din ăștia. Deci la poliție, ama... Că unii, na, mai au și poliția asta, că nu înseamnă... Operativ, e operativ, da, birou e birou. Sunt unii care au stat pe birouri așa, așa și deodată au ieșit la pensie. Și oamenii aceștia de pe salvare care lucrează într-un mediu cum este el și cu mare răspundere, cred că e normal să fie la 5-6. Eu, până la urmă, cred că toată țara asta va dori să iasă mai repede la pensie imediat ce termină studiile, pentru că viața trebuie trăită. Și e păcat să... Nu muncită. Nu, dar e păcat să-ți complici viața, să te angajezi undeva. Bine, cu excepția bugetarilor de lux... Din familie însemnate sau nu? Familie însemnate, că cineva trebuie să și conducă, dar numai că pe cine? Nu o să mai pe cine conduce. Și azi am făcut un interviu la radio cu purtătorul de cuvânt de la ambulanță, cu alte chestiuni. Și mi-a zis, eu am rămas surprins totuși, mi-a zis Adrian Săraru, doctorul Săraru, că ei de la bun început au avut echipament. Știi că au fost acele articole de presă și am aflat cu surprindere lucrul ăsta, că n-au fost probleme cu materiale de protecție și că aveau încă, atenție, materiale de protecție din timpul Ebola. Știi că n-a fost epidemie. Acea epidemie și aveau. Acum a spus că e în regulă, lumea e la serviciu. Totuși, singurele cadre medicale care au murit în județul Suceava sunt din ambulanța. Cătălina, ai, Dumnezeu să ierte. Și asta vreau să spun că a făcut un apel, a zis că iarăși a crescut numărul de telefoane pentru salvare. Pentru adică, alte afecțiuni? Da, adică oamenii cât a fost nebunia la spital au stat acasă, au înțeles. A, deci nu era ceva de viață și de moarte, nu? Cât să vină salvarea. Că da, unii, e de discutat că unii au stat acasă și cu boli cronice și s-au agravat, știi, lucrurile. Dar sunt unii care sunt pentru măseluțe, pentru... Și a făcut apel să nu mai... Adică dacă într-adevăr este urgență, urgență, dar a zis că sunt cazuri în care... observă că e de medicul de familie poate să rezolve, sau adică poate să mai aștepte să meargă un medic specialist. Și asta a zis, domne, să sune la salvare numai cine chiar are o urgență. Și am mai zis un lucru. Asta pare veșnic o problemă. Și am mai zis un lucru, că domne, totuși spitalul Suceavean încă e COVID, nu s-a ridicat. Și a zis, domne, există un risc. N-a zis omul că, domne, nu veniți. A zis că un risc există dacă merge acolo, na. Fiecare, pentru că ei oricum sunt obligați să meargă, la cancer, da. Apropo de victimele COVID-19, pentru, să spunem cumva, a trece
cu sobrietate prin momentul acesta. Zilele Sucevei nu vor fi organizate. Ar fi fost și culmea să... și ce probabil să că e și o chestiune legată de fondurile pe care primăria... De fonduri, de numărul de persoane care pot participa. Adică ce făceai? Spectacol de muzică populară și aveai voie 40 de oameni sau nu știu cât. E normal să se întâmple asta, odată pentru că ești după o perioadă și n-ai traversat total perioada aceea cruntă, știu ceva, stai cu mâna în grindă, nu se poate așa ceva. Asta cu cuplurile de aur e și o chestie că primarul nu poate rata asta, el e un fan al acestor sărbători pe care le-a inaugurat încă din primul an de mandat. A inventat cuplurile de aur. De când e primar? De 1960 e primar, nu? Cam așa. De atunci el an de an țin și e păcat să renunțe la asta, mai ales că vin alegerile și toate cuplurile de aur trebuie să țină poate minte. Poate să aibă un mandat de aur. Da. Tinde poate către un mandat. Păia e că acum Ion Lungu nu se poate desfășura așa cum o face de obicei, adică nu poate pupa doamnele. Dacă complet cu pupat, să pupe el toate așa. Va fi trist, dar eu cred că după aceasta, bun, să fie festivitate acum. Și pe urmă o să mai fac eu în lungul, mai ales dacă iese din nou primar, o sesiune de pupături. Adică persoanele care vin acum și primesc titlul ăsta sau diplomă ce listă, după aceea exclusiv pupături cu Ion Lungu. Cum ți se pare ideea de a propune Consiliului Local să stabilească ziua... De când se împlinesc 40 de zile de la trecerea cea veșnică în altul. Respect, zi de așa și nu costă pe nimeni nimic. Bine, se coboară steagurile în vernă, adică e un ceremonial. Da, bun, se coboară. Aici e o problemă, Cătălina, că pui niște oameni la loc de la bugetari să coboare steagurile. E greu, al naibii, că pe urmă trebuie să le urci. Știi? Asta e, niște oameni vor trebui să lucreze. În ziua aceea în care noi o să pomenim... Am văzut că a fost bine primit această propunere. Mai erau niște comentarii că de ce nu s-a făcut atunci când a fost cu... Trebuie să treacă prin Consiliul Local și în acele zile probabil... Adică se coboară straurile în întâlnit. Berna, asta e. Na, e o chestiune de respect, nu cred că are cineva de comentat. S-a zis comentarii doar că nu s-a făcut mai devreme. 50% reducere pentru pensionari, gratuit pentru elevi, de la 15 iunie. Păi, dar cum altfel, Cătălina? Și așa știi foarte bine situația de la TPL. Da, da. Asta s-ar putea să fie o gură de oxigen. Păi asta că doar jumătatea aia de bani, restul trebuie să dea plătește primăria. Și primăria mai da niște bani acum, când nu erau încasări deloc. Bun, la TPL situația azi, zicea un om... un șofer de la TPL, domnule, că a fost primarul la București, la AMR, Asociația Municipiilor din România, și spunea că a avut o discuție, poate se recuperează ceva din milionul de euro cheltuit în criza sanitară de primărie. Inițial, așa a fost vorba, Sorin, că banii cu cazarea medicilor, cu spațiile de carantină se vor recupera. Nu, dar azi și cheltuiel cu aparatură, ce s-a luat, cu materiale de protecție și... Punea șoferul respectiv, doamne, poate acum ne luăm și noi banii că suntem în urmă cu salariul de o lună, parcă. Da, e o situație dificilă, dar asta ar putea să ajute cu pensionare, pentru că o să vină niște bani de la primărie. Să rămână totuși în vigoare regulile. Da, e obligatoriu, păi da. Adică nu călărim autobuzele dacă avem, nu avem treabă, chestiunea, nu? Fiecare, dar cred că fiecare este conștient. Și eu nu cred că va fi cineva fără mască pentru că va face restul lumii scandal. Nu cred că cineva va veni să bulucească pentru că va face restul lumii scandal. Nu cred că va pleca șoferul din stație până lucrurile nu sunt clare. Adică am să-și capete încrederea lumea să meargă cu mijloacele de transport în comun, să aibă siguranța aceasta că nu li se întâmplă nimic. Și evident, cel mai important moment pentru transportul public local și pentru companie și pentru călători, autobuzele electrice. Da. Proiectul de la Ministerul Dezvoltării pentru 15 autobuze la Suceava este absolut blocat. S-a plâns primarul și la întâlnirea cu miniștrii la care a participat. Păi dacă e tot PSD-ul la guvernare, ce să faci? Păi asta mă întreb, dar de ce așa de acum așa de greu? Eu știam că PNL a deblocat toate proiectele. Nu cred că s-a întors. Mai ales la primării de municipiu, reședință. Este incredibil, este incredibil. Eu când am plecat de la radio acum 20 de minute, PNL era la guvernare. Acum tu îmi spui că e blocat proiectul ăsta,
Și deci a revenit PSD la guvernare. Asta e singura explicație. Alta nu există. N-a apărut în căștirea. Nu, și pune bețe în roate acest partid, că dacă ar fi rămas PNL-ul la guvernare, era autobuzele circulau deja pe stradă. Ce? Că autobuze? Dar ce autobuze? Supraetajate, ca la Londra ar fi fost. Îți mulțumesc, Sorin, pentru discuție. Doamnelor și domnilor, știrile continuă.